Deși medicina a avansat, iar oamenii au mereu la dispoziție servicii medicale de prevenție, se pare că unele boli nu sunt depistate la timp, iar numărul celor care se îmbolnăvesc crește alarmant de la un an la altul. Numărul de adulți care trăiesc cu diabet la nivel mondial se va dubla cu mult până în 2050, potrivit cercetărilor care dau vina pe creșterea rapidă a nivelului de obezitate și creșterea inegalităților în materie de sănătate. Noile estimări prevăd că numărul va crește de la 529 de milioane în 2021 la peste 1,3 miliarde în 2050. Nici o țară nu este de aștepta să înregistreze o scădere a ratei diabetului zaharat în următorii 30 de ani. Diabetul rămâne una dintre cele mai mari amenințări pentru sănătatea publică din timpul nostru și urmează să crească agresiv în următoarele 3 decenii în fiecare țară, grupă de vârstă și sex, reprezentând o provocare serioasă pentru sistemele de sănătate din întreaga lume. Diabetul de tip 2, care reprezintă cea mai mare parte a cazurilor de diabet, este în mare măsură prevenit și în unele cazuri potențial reversibil dacă este identificat și gestionat la începutul evoluției bolii. Cu toate acestea, toate dovezile indică faptul că prevalența diabetului este în creștere la nivel mondial. De asemenea, oamenii care provin din comunitățile marginalizate au acces limitat la medicamente esențiale, cum ar fi insulina, și au un control mai prost al zahărului din sânge, ceea ce înseamnă o calitate mai scăzută a vieții și o speranță de viață redusă. Relatează Antena 3.ro.